Care e nemulțumirea? Care? Căldura, da. Fie să fie, vă dați seama la iarnă când o fi minus 20 de grade, 25, o să ne întrebăm unde-i căldura de astă vară? Și acum ne întrebăm unde-i căldura de astă iarnă? Adică frigul. Cum dăm, cum nu dăm, tot ca naiba pică, nu? Fie să fie, dacă ar putea să fie între. Cât ați vrea să fie temperatura maximă? 20 de grade, nu? Ei, hai să facem așa o cerere. Subsemnatul. Așa? etc. Vrem ca temperatura medie să fie 20 de grade. Acum dacă ni se aprobă, ni se aprobă? Nu ni se aprobă. De ce ziceți că nu ni se aprobă? Asta e. Credința, Dumnezeu. Și de ce credeți că Dumnezeu ne dă căldură? Nu? Păi da, așa este. Ați mâncat micii? Doamna de acolo, ați mâncat micii? I-ați mâncat micii de pe, nu? Sau i-ați pus micii pe scaun și vă faceți vânt cu... Da, foarte interesant, da. E o practică și asta, da. Punem micii pe scaun și... facem vânt, că... Da. Cât mai avem, Anca? Mai exact. 2 minute jumate și o să revenim în direct. Aici alături de noi, mulțumesc frumos, mulțumim pentru aplauze, sunteți deosebiți. Incontestabil sunteți deosebiți, incontestabil sunteți privilegiați, pentru că vă spun sincer, asemenea sărbătoare ca aici la dumneavoastră, nu s-a mai văzut. Nu știu dacă dumneavoastră ați mai văzut, dar eu sincer n-am mai văzut. Pe unde am mers așa n-am mai văzut. Știți cum e în povestea aia? Și a ținut 3 zile și 3 nopți și încă mai ține și astăzi. Și când zicem încă mai ține și astăzi, ne gândim încă va mai ține și la anul. Cu siguranță o să fie tot așa. Și tot așa o să veniți în număr mare, nu? Asta e foarte bine, pentru că în primul rând este o bucurie pentru noi și o satisfacție. De ce îmi faceți cu mâna domnul de acolo? Mulțumim frumos, mulțumim din suflet. Și dumneavoastră, dacă dumneavoastră nu ați fi, nici noi n-am exista. Dumneavoastră ne apreciați cântecele și noi, ca drept recompensă, venim în fața dumneavoastră și vi le transmitem. Și vă mulțumim în primul rând. Haideți să vedem cum aplaudați, dacă puteți aplauda. Voi puteți aplauda? Ziceam să vă aplaude și ei pe dumneavoastră, pentru că meritați. Meritați din plin. E într-adevăr lucru mare ca să veniți aici și totuși în asemenea căldură... Ce faci, colegul? Salut! Sănătate! În asemenea căldură să veniți aici să ne susțineți, pentru noi reprezintă lucru mare, pentru noi reprezintă mai mult decât ne-am fi imaginat noi, ca să zicem așa. Pentru că fiecare dintre noi, atunci când plecăm pe drumul cântecului popular, nu plecăm din prima așa, să zicem, gata, voi fi numărul 1. Dumneavoastră ne alegeți. Dumneavoastră sunteți cei care ziceți, ăla cântă bine, ăla cântă prost. Nu? Dacă ăla cântă prost, du-te, tată, cu vacile. Nu? Și lasă-le. Cu piciorul. 50 de secunde. Mai avem, da? Pentru cunoscători. V-aș ruga din suflet, dacă ați putea și dacă mai aveți putere, să aplaudați înainte de a intra în direct. Adică în direct. Dumneavoastră aplaudați mai puțin, că aveți berea. Vă înțeleg. Lăsați? Trebuie să o savurați. Că... Nevasta ce zice? Cu sticla cu mână. Cu tot cu mână, a? Să fac așa. Păi dacă faci așa, o spăiește pe doamna de lângă. Ce faci, mă? 20 de secunde. Da. Vă dați seama cum ar fi să aplaude cu berea. Toată lumea s-a răcorit din jur. Ar sta toată lumea cu gurile așa. Să prindă câte un strof. Eu zic să încercați. Da. Cât mai avem? Cât mai avem? Cât? 10, da? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1...
să mai intru de ei, domnule, n-am văzut așa ceva. Ei bine, vreau să aplaudați pentru că ei sunt formația de călușare ai Căminului Cultural din Bârla. Na, că mă încurc aia. Au făcut șemurii de Vasile Alexandrii, erau vorba, da. Acum o să invit în scenă, stimați telespectatori și spectatori, ansamblul Trandafir de Romanați din Stoienești, Argeș, coregraf Lucian Stroie.